Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Aleluia, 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 aleluia. Ce prin adâncul înțelepciunii, cu iubirea de oameni toate le chiverisești, și ceea ce este de folos tuturor redăruiești. Unule ziditorule, fă odihnă, Doamne, și sufletelor adormiților robilor Tăi, spre Tine nădejdea și-a pus prefăcătorul și ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe Tine zi și liman te avem, și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care le l-ai născut născătoare de Dumnezeu nenuntită, a credincioșilor mântuire. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm și auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Încă ne rugăm că rodina sufletelor adormiților, robilor lui Dumnezeu, ostașorii neamului românesc căzus pe toate câmpurile de luptă, pentru apărare țirișa credinței ortodoxe, pentru demnitatea și libertatea neamului românesc și pentru întregirea neamului nostru, și pentru casă bisericilor toată greșeala ce de voie și cea fără de voie. Sufletele lor în dreptii se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor de la Hristos Împăratul cel fără de moarte. Și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Dumnezeul duhurilor și-a dat trupul care le-ai călcat moartea. Pe diavol l-ai surpa și ai dăruit viața lumii Tale în sus, Doamne. Așează și sufletele adormiților robilor Tăi pomeniți. Eroi neamului nostru românesc căzuți pe toate câmpurile de bătălie, toate veacurile și locurile pentru apărarea patriei și a credinței noastre strămoșești. Toți marii făuritori ai Unirii de la 1 decembrie 1918, cu tot neamul lor cel adormit, le așează, Doamne, sufletele lor în loc luminat, în loc verdeasă, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea, și orice greșeală au săvârșit în viața aceasta, cu lucrul, cu cuvântul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni.
Iartă-le lor, Doamne, Dumnezeu Sfânt, că nu este om care să fie viu să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta, Doamne, este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul Domnului să ne rugăm. Dă-mi, Doamne, miluiește! Ești fierea și viață și orihina sufletelor adormiților, robilor Tăi, cuveniți ustașului neamului nostru, Hristoase Dumnezeule, și Ție slavă-ți înălțăm, împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață, Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Într-o fericită adormire veșnică, odihnă de Doamne, sufletelor adormiților, rugilor Tăi pomeniți, și fă-lor, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Și fă-lor, Doamne, veșnică pomenire. Cu drepții să-i numere și pe noi, pe toți, să ne miluiască, să ne mântuiască ca un bun și de oameni iubitori.